asta nu se trezește. Pliușc. Ce pula mea, ce? Și gusul punii mele. Deci m-am trezit, mă, aveam un vis cu pune. Gigosul meu. Hei, Fred, hai să facem o labă. Hai că e gratis, frate. Ce pula mea ai? Ești tu, pulă. Ia pulă gratis. Du-te în pula mea de țigan borât, m-am făcut labă toată noaptea. Lasă că te rezolv. Da, mă, pulă, dar am rămas și potent. Du-te în pula mea de jegos, sporât ce ești. Hai mă că se vede că ți s-a sculat. Așa că hai să facem laba. Hai, vină cu mine. Te-n pula mea, acum mă duc să mă spăl pe dinți în puii mei de jegos borât ce ești. Au, te Dumnezeu de perete. Așa, tu, Dino, uite la dinții mei, freacă-mi. Ești buni? Da, linge, mă, pulă, bleagă, tu te Dumnezeu. Mă, soție, tu vrei labă? Da, normal că vreau labă. De ce crezi că sunt aici? Pare rău, de la prea multă labă. Dar nu nimic, că și soțul meu face la fel în fiecare noapte. Știi tu. Mă, pistă, dar tu n-ai pulă. Las că ți-am împrumut pe a mea. Hai să facem o dată laba. Hai, nu. Ei, ce e aia? Nu te pula mea, vreau lava. Nu te mai gândi la labă. Labă. Ei, pulă, ce cauți în mașina mea? Hai să mergem la lăbărie. Nu te pula mea, nu vreau la lăbărie, m-am făcut labă toată noaptea. Labă, pulă. Dar, bă, tu pulă, de ce conduci cu ochii închiși? Constipatule. Pulă! Prea multă labă. Mi-e somn. Pulă gratis! Apă, pulă. Mi se neacă pula. Dar și mie, mă. Uite o lăbărie! Hai, mă, opresc-o. S-o opri brusc. Uite o stâncă în formă. Hei, uite o stâncă în formă de pulă. Hai să mergem la ea. Da, de unde e pula mea? Că mă doare pula de nu mai pot. Când mă uit la ea, deja mă doare pula. Băgam aș pula în tine. Eu și-o bag pula în tine. Uite, în pula mea zice ghost. Nu vezi, nu am spălat nici pe dinți decât o dată. Trebuia să mă spăl de 5 ori și gostul pulii mele. E gostul drecu, ce ești. Tu te în gură. Oricum, pa! Lăbărime. Mă, piză, dacă nu-ți dau toată pula, vei merge la aristocrația, așa că trebuie să-ți dau pulă gratis, că după aia nu o să mai faci tu laba niciodată cu a mea. Mai bine te fus singură și după aia îți găsești un fufus și te duci la măta în pulă și bagi curul în sperma aia de calitate. Nu te pula mea de țigan borât, eu vreau să mă fut cu tactul, nu cu tine. Dar tot e pula mea, tai că mi-a murit de mult și în plus sunt aristocrat. Nu te pula mea, mai bine mă fut cu mort decât cu tine, e gosul punii mele. Nu pula mea de pildoc. Da, du-te în pula mea, că nu mai am pulă. Du-te în pula mea, atunci nu mai fac sex cu tine, fut-te în gură, asta e. Oricum, pa, o să mă pată. Deci, fată, mă duc să mă fut cu tactul. Nu o să mai ai parte de pula mea, îți zic. Da? Cum să nu mai am parte? Uite aici ce pulă mare am lângă mine. Deci că e dildău. Oricum, pa, mă duc la tactul. Da, și mă duc la maică ta să o fut în cine e spermatica, dracu.